Pentru a goli de apă pasajul inundat, au fost chemați pompierii. Șoferii aflați în zonă și-au putut continua drumul doar după intervenția pompierilor. Locuitorii din cartier spun însă că povestea se repetă la fiecare ploaie mai serioasă. Mai poate trece acum? Nu se mai poate trece, dar au venit băieții și... Se întâmplă frecvent aici de câte ori? Tot timpul, Și acum ce faceți? Sunteți nevoiți să... Să așteptăm.